voi recita o creație proprie dedicată marelui poet Mihai Eminescu. Dintr-o lună ca o mare, luceafărul frumos răsare, luminasă-i transformarea lacului ce se urmindea. Dorința unei flori albastre, care răsare în locul măiastre, de a înflori pe întinsele câmpii, pe lângă plopii argentini. Mă numesc Banalisa Maria, sunt elevă în clasa a 10-a Umar A și vă prezint o scrisoare pe care am redactat-o marelui poet Mihai Eminescu, cu care am participat la un concurs. Stimate domnule Eminescu, sunt o mare admiratoare a operei dumneavoastră. Din câte am studiat din aceasta, doresc să subliniez faptul că vă admir și vă prețuiesc pentru marele talent de care ați dat dovadă în tot ceea ce ați lăsat pentru noi și ceea ce mă determină să afirm pe bună dreptate că sunteți cel mai mare și important poet național și universal. Voi reda mai de jos versuri din diferite poezii scrise de dumneavoastră care m-au impresionat cel mai mult. Despre frumusețea și nostalgia copilăriei, poezia O rămâi. Astăzi chiar de m-aș întoarce, a înțelege nu mai pot. Unde ești copilărie cu pădurea ta cu tot? Despre frumusețea naturii și a iubirii când amintirile. Și peste arbori răspirați, răsare blânda lună, ce ne găsea îmbrățișați șoptindu-ne împreună. Poezia patriotică și dragoste de țară și popor, ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu amor? Fiii tăi trăiască, numai în frăție, ca a nopții stele, ca a zilei zori, viață în vecie, glorii bucurie, arme de tărie, suflet românesc, vis de vitejie, fală și mândrie, dulce Românie, asta ți-o doresc. Din poezia Luceafărul, cea pentru care ai fost supranumit Luceafărul poeziei românești. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. O, ești frumos cu numai în vis, un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis nu-i merge niciodată. Mă numesc Bărvoxana Andrada și sunt elevă în clasa 10-a Uman A și am să recit o poezie proprie. Fantezia, când pe ale nopții nedormire, singurătatea întuneca mea gândire, a ta ființă, alina mea suferință. Fiecare îndoială mea este umbrită de încurajarea ta. Tu viața mea iluminat, precum luna pe un lac. În fiecare zi ard din nerăbdare, să văd a ta înfățișare, a ta îmbrățișare îmi oferă alinare. La malul unui lac văd în apă reflexia noastră, care ne prezintă un viitor clar și promițător. Dar stau singur într-o bancă, privind la stele, prin ale nopții sumbre atmosfere, amintindu-mi de acele momente când poate-ți păsa de mine. Mm-hmm.